Salut, oameni buni, și bine v-ați găsit la un nou episod. Sunt aici cu Petri007 și cu încă un prieten de-al nostru, Vlad. Acum noi plecăm în parc. Nu știu mai exact unde plecăm. Petri007 vorbește la telefon cu o persoană necunoscută. Da. Vlad a luat în față cu mult. Și uite, acum vine o mașină sau nu. Vezi că dau în tine Petri007. De fapt, el îl cheamă Benny. Episodul ăsta să dureze vreo 14 minute și ceva, cam așa, că eu nu pot să fac 15 minute, că, nu, doar atâta pot să filmez. Telefonul meu nu și cine am regăsit la un nou episod în blog de Sănătate cu Daru și acolo poate este tradus. Uite, acum și Petri007 filmează. Mă înțelegi? Nipa micuțu! Da, mă! Da! Suntem youtuberi, băi! Petri007 așteaptă-și! Vlade! Că nu-i nimeni acolo. Acum suntem în parc. Ciao. Sărona. Ciao. Ciao. Cos'è scorul, bă? Hai, Benny, plecăm să ne plimbăm. Pokémon Go? Nu. Filmăm! Suntem youtuberi. Hai, mă. Nu te mai da mare, că ți-i mâine. Nu, da, mă. Bă, prin ce parte ne plimbăm? Ce? 21:48. Aici la un vlog de seară. 10 fără un sfert. Super. Da, dă direct față. Da. Ce să fac? Să dai direct. Stai, stop, că vine mașina. Fără discuții. Vlad, de unde mergi? Hai că acum mă duc și eu cu băiatul acesta. Stai, că vine mașina. Vezi că eu merg. De ce? Pentru că maică mea e la bunici și nu pot sta de mult. Vine tramvaiul. Maică mea la mâine de la scheră, ne stăm până la 11. Tare! Mai devreme de 11 nu mă stau ca să ne luăm de asta. Deci mă până la 10. Adică pana mea e de fi numai 10, drag. Ce era să pic? Dai, mă, nu merge așa de tare. Ce?
De fapt, te sun eu când ne întâlnim, bă. Atâtea să-mi zici, cam pe la ce oră ne întâlnim? Te sun eu când am timp. Că pe la 9 mă scol și eu. Și pe la ce oră ai timp? Nu știu, e vedea după ce mergi. Așa. Ceau, stai. Ceau, băiete. Mai vedem, ceau. Ceau. Da. Băieți și fete care vă uitați, acum plecăm. Mă duc casă. Și pun aici pauză și o să revin când sunt acasă. Bun, am revenit, am ajuns acasă. Acum mă descalț. Acum, după living. How bunny? Aici, în living. Bine. Filmez. Stai să iau. Trebuie să duc sus o plapumă. Stați. Uite. Uitați cum suntem în cameră. Da, cred că aici o să încheie episodul ăsta. Nu uitați că eu am fost Darius și aș aprecia dacă ați da un like, abonați-vă și vă pup. Pa, pa! Nu stai! O să zic un pa, pa din nou.